problema. Mă bucur nespus că te-am invitat la cină în seara asta, Liz. Și să nu uit, e foarte important să nu întârzi. Voi ajunge la timp, dar de ce e atât de important să nu întârzi? E nepoliticos? Nu, dar e probabil că nu-ți va mai rămâne mâncare. Posibil și dacă vei ajunge la timp. Mă apuc imediat de gătit. Vom avea curcan rotisat. Curcan rotisat? Am câștigat unul la tombolă. Îmi va fi livrat în orice clipă. Pulpițele sunt ale mele, dar și restul curcanului. Voi veni la timp. Sper că Garfield îmi va lăsa mie gâtul. Speră că o să-i lași ei gâtul. Gâtul e partea cea mai bună. Îi voi lăsa o gleznă. Se pare că a ajuns curcanul. Mă întreb cum a reușit să sune la ușă. John Arbuckle, sunt domnul Gizzard, specialistul în păsări. Am un curcan pentru dumneavoastră. Mulțumesc! Hei! Curcanul e viu! Domnule Gizzard, curcanul e viu! Și? Păi, nu pot să gătesc. Nu pot să-l gătesc dacă... Ați câștigat Adică- un curcan viu, am livrat un curcan viu. Ce faceți cu el nu mai e problema mea. Curcan la cină. Voi avea curcan la cină. Curcan înrotisat la cină. Iam, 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 iam. Desigur îți dau și ție cealaltă gleznă. Salut, prieteni! Vom servi lasagna la cină. Lasagna la cină? Voi servi lasagna la cină? Lasagna delicioasă la cuptor? Lasagna? S-a schimbat meniul? Dacă vrei curcan rotisat, e ușor, Garfield. Pune-l tu în cuptor. Măcar e proaspăt. Cina mea pare să ia prânzul. Regret, Garfield. N-am inima să iau viața curcanului ăstuia, așa cum nu ai nici tu. Detest când John are dreptate. Din fericire nu se întâmplă prea des. S-a făcut ora de somn. John are dreptate. Ce spuneți de asta? Dar are dreptate. N-aș putea să iau viața curcanului. M-am grăbit să trag concluzii. Prea bine, domnule curcan. Nu vreau să te deranjez, dar mă întrebam dacă n-ai putea să faci un lucru mic pentru mine. Păi, mă întrebam dacă nu ai putea... cum să mă exprim cât se poate de delicat. Șterge-o din patul meu! Un curcan în patul meu. Există ceva ce-mi place mai puțin decât un curcan în patul meu? Da, un curcan care dă iama în farfuria mea. Valea, dispari! Evaporează-te! Cred că și-a învățat lecția. Nu cred că îmi va mai face probleme. Asta e emisiunea mea preferată. Și a mea, doar că mie îmi plac mai mult reclamele pentru burritos. Un sandwich cald cu carne de curcan ar fi ideal în clipa asta. Mă duc să-l dau afară. Dacă mai vrei să cânți atât de zgomotos, fiule, va trebui să o faci departe. Îmi vine în minte Peru, de pildă. Ce s-a întâmplat acum?
Prea bine, curcanule. Tocmai ai devenit o comandă la pachet. Nu! Da. Unde s-a dus? Stai, eu... Îl văd, nu, l-am prins. Te-am prins, curcanule? Te-am prins de gâtul ăla slăbănog și zbârcit al tău. Sănătate! Să nu-mi spui că și tu ești alergic la pene. Curcanul ăsta o să ne scoată din minți pe toți. Îl prind și îl duc înapoi domnului Gizzard. Oh, trebuie să văd asta. Cât de greu e să prinzi un curcan? Cam atât de greu. Cred că e timpul să lăsați asta în seama profesioniștilor. Eu voi fi la subsol. Ia să vedem ce avem. Din fericire, unii din noi avem o selecție bună de costume în ladă de zestre. Costum de pirat, de cowboy, de pisică. De ce aș avea nevoie de așa ceva? Costum de curcan. Cu excepția câtorva pete de piure și de sos de friptură, arată perfect. Salut, prietene curcan și bolborositor. Pe aici, amice. Te-am prins! Nu-ți face griji, Garfield. Îl duc înapoi domnului Gizzard. Domnule Gizzard, aș vrea să vi-l returnez. Erai cât pe ce? Scuze, nu e un curcan, e un motan în costum de curcan. Mă întorc imediat. Aș vrea un curcan, vă rog. Aveți vreunul fără blană? De data asta am adus curcanul corect. E drăguț, dar nu-l puteam ține la noi acasă. Bine, îl iau înapoi. Poate îi veți găsi un cămin potrivit. Cămin? Ăsta nu e un magazin de animale de companie. Doar n-aveți de gând să... Cu asta ne ocupăm, amice. Hei, nu mi-l dai și pe ăsta? Câți bani aș face cu el? Bine, îl iau doar pe ăsta. Și acum ce-i de făcut? Nu-i putem permite să... Rezolv eu problema. Ori numele meu nu e Garfield curcanul, motanul. Rămâi aici, am de ascuțit niște cuțite. Te vom scoate din cușca asta. Respiră profund. Sănătate, sănătate! Acum să revenim la afaceri, ha? Cum? Ha? Ce tot strănuți? Doar nu ești bolnav. Spune că da.
ar putea fi vărsat de curcan. Mi-ar infecta magazinul. Stai, stai! Ia-ți curcanul înapoi. Dar ați spus... L-ai câștigat, e al tău. Ia-l de aici. Dumnezeule, ce-i de făcut? Aveam chef de o friptură de curcan la cină. Și vom avea curcanul ăla la cină de seară. Aștept cu nerăbdare cina asta de când John mi-a spus că vom avea curcan. Prea bine, prieteni, am adus ce așteptați cu nerăbdare. Lasagna mea specială cu spanac. Chiar crezi că grădina zoologică îl va dori? Desigur, copiii îl vor adora. Iar acum că am avut un curcan la cină, l-am putea duce și la film. Au dublat în limba română actorii Pavel Sârghi, Florian Silaghi, Iona Brudan, Sebastian Lupu, Sorin Ionescu. Traducerea și adaptarea Estera Chelariu. Regia Gabriela Codrea. Dublajul a fost realizat de Zone Studio Oradea.